Hei, bună băieți și fete, ce faceți? Vedeți un vlog mai de la țară. Facem încă un vlog cu fata de la țară. Doar că asta nu e cu apicultura, este cu. Avem curățatul pomilor. Pregătim și pomișorii pentru iarnă. Așa că o să vă arăt undeva acolo în depărtare tăticu. O să vede? Nu să vede o țără. Ghicolufa. Upi! Acolo e tăticul meu. Nu se adună mere, se curăță pomi de tura asta. Avem o tură de treabă de aduna la clombe și tăia clombe și... A, grădina tulai, domne. Premare, mă, premare. Mai taie din ele, mă. Mai tăiem din ele. Avem acolo un Spider-Man. Dacă mă aude că zic așa mă spădește. Acolo se vede mai... La noi încă este ceață. Avem ceață tulai, domne. Mai și în crunt așa. Că nu prea vănica. Merge treaba. Spider-Man. Încă îl pun așa pe YouTube și vedem spătește. Și mai avem și pe dincolo, pe dincoace. Tulai, domne.Ăi, nu fiți fete de la țară. Mergeți la oraș. Ce face domnul Spider-Man? De la soare, ce soare aiurea avem astăzi? Păi da, uite acolo soare după ceață. În spate la ceață. Oleu. Da, Nica. Filmă-o tu, lai. Gata? Spider-Man. Aseară am văzut o fată, avea părul negru, puțin demodată, cu ochii de foc și de pară, părea că venise chiar ieri de la țară. Era cu minte tristă, veselă, nebună, oare ce simțeam? Mă îndrăgostisem pentru ultima oară, atât de fragedă și dulce fecioară. Făptura ei părea să fie o vioară, era sublimă fata cea de la țară. Era cu minte tristă, veselă, nebună, sveltă, fină, dulce ca și era bună, scumpă, mult dorită. Băi, mai sunteți acolo? Și puțin grăbită, cine se credea? Mai amintesc câteodată de fata frumoasă, puțin demodată, și parcă trăiesc de o viață cu acea nebună, cu această dulceață. Și azi cu minte tristă, veselă. Nu mai pot! Am păsit! Nebună, mult mi drag așa, mă îndrăgostisem pentru ultima oară, atât de fragedă și dulce fecioară. Făptura ei părea să fie o vioară, era sublimă fata cea de la țară. Era cu minte tristă, veselă, nebună, sveltă, fină, dulce ca și mierea bună, scumpă, mult dorită și puțin grăbită, cine se credea? Mă îndrăgostisem pentru ultima oară, atât de fragedă și dulce fecioară. Făptura ei părea să fie o vioară, era sublimă fata cea de la țară.
Și azi cu minte tristă, piesele nebune, mult